Nu aud de la Andrei, de la băiețelul meu, decât că joi are tic și că vine domnul profesor de tic cu tabletele și că mi-a un acolo mereu un, o pisică sau nu mai știu cine și încearcă el să-mi explice mie. Recunosc că eu nu mă prea pricep, dar mă bucur că văd foarte, foarte încântat. Iar când are matematică cu tablete, este și mai încântat că îmi zice, mami, să vezi cum îmi spune tableta despre calcule și despre desene și despre... Eu recunosc că nu înțeleg foarte multe, dar mă bucur că e foarte bucuros și îi place foarte mult. A fost super, au fost niște jocuri, Libo Tower, pe care le-am terminat, tot pe baza algoritmelor, le-am terminat în mai multe ore. Algoritm? Nu e ceva complicat? A fost ușor să înțelegi? Da, foarte ușor. Dar dacă nu ai fi avut calculatoare sau tablete, cum ai fi învățat tu să programezi? Nu știu, nu cred că aș putea. L-am încurajat și la recomandarea domnului profesor de TIC, l-am încurajat să meargă să dea acel examen pentru Centrul de Excelență de Informatică din Bistrița și, spre surprinderea mea, recunosc, s-a clasat al 10-lea și atunci a intrat în clasa de excelență la informatică și va merge 4 ani de zile la această clasă de excelență. Te-am văzut astăzi că îi ajuta inclusiv pe colegi atunci când nu se descurcau pe tablete. Da, pentru că așa a spus domn profesor, să-i ajutăm. Când terminăm, să-i ajutăm, să nu facem noi, să le dăm sugestii. Eu m-am gândit că aceste tablete care vor veni nu vor veni pentru simplu amuzament, adică vor avea acolo un rol, de fapt, pentru a face altceva. Și învățând, de fapt, jucându-se, ei vor învăța pe această tabletă fără să-și dea seama, de fapt, că despre asta e vorba. Ei nu-și dau seama că, de fapt, învață și zic că, păi nu mai ne-am jucat. Eu nu cred, hai să ne mai gândim puțin, că așa zic și la limbi străine, păi astăzi nu mai ne-am jucat. Eu știu, dar... De fapt, ce am învățat? Și atunci stau și se gândesc, da, uite, am învățat să combin niște numere, astfel încât să văd câte combinații pot să iasă. Deci, după aceea își dau seama că tableta este doar un mijloc de a-i duce acolo unde vrea profesorul. Cum să vă zic, avantajul major este faptul că vin cu plăcere la ora de matematică și de informatică. Asta e câștigul, de fapt. Că până acum îi durea capul săracii, zicea, o, iarăși matematică, iarăși informatică, la toate alea învechite, dar cred că ăsta e avantajul, de fapt. Cum a fost ora de matematică în clasa a 5-a pe tabletă? A fost ceva diferit. Ne-a plăcut la toți. Toți eram așa foarte încântați că facem matematică pe tablete și era mai ușor față de matematica de pe tablă din clasă.